Salut și bun venit pe canalul meu! Pe parcursul acestui tutorial am învățat cum putem crea un Web API folosind Node.js și Express, cum putem valida datele primite de la utilizatori și cum putem loga informații legate de funcționarea aplicației noastre. Totodată, am învățat și cum putem crea propriile componente middleware. Am făcut toate acestea în fișierul index.js. Pe măsură ce aplicația noastră crește, acest fișier va ajunge să conțină tot mai multe rute și ne va fi foarte greu să întreținem sau să extindem codul aplicației dacă acest cod se află într-un fișier cu câteva mii de rânduri. Ce vom face în acest tutorial este să explorăm câteva opțiuni ce ne permit să organizăm mai bine codul aplicației prin împărțirea în mai multe fișiere, în așa fel încât să încercăm să aderăm la principiul separării responsabilităților. Prima dintre aceste opțiuni de refactorizare este să folosim routerul Express. Routerul este o componentă integrată a librăriei Express, componentă ce ne permite să gestionăm rutele aplicației într-un mod mai eficient și mai curat, mai ales pe măsură ce aplicația noastră crește în complexitate. Vom folosi routerul pentru a împărți rutele aplicației în mai multe fișiere, care pot fi apoi gestionate independent. Fiecare fișier va conține un set de rute care au legătură unele cu altele. De exemplu, vom pune rutele pentru gestionarea listei de cărți într-un fișier, rutele ce ne permit să gestionăm autorii în alt fișier. Și tot așa. Această împărțire va conduce la o aplicație modulară în care fiecare modul are de-a face cu o anumită resursă. Dacă vrem după asta să modificăm sau să extindem codul unui modul, tot ce trebuie să facem este să găsim modulul și să-l modificăm, fără să fim nevoiți să căutăm codul într-un fișier uriaș. Dacă ne uităm la codul aplicației noastre, putem observa că rutele definite sunt folosite pentru a gestiona o listă de cărți. Avem o rută pentru citirea listei de cărți, avem o rută pentru citirea detaliilor unei cărți, pentru crearea unei cărți, pentru modificare și pentru ștergerea unei cărți. Am putea muta toate aceste rute în propriul lor fișier, deoarece sunt folosite pentru gestionarea aceleiași resurse. Haideți să creăm un nou director în proiectul nostru și să îi spunem routes. Iar în acest director vom crea un fișier numit bookroutes.js. După ce avem fișierul, vom copia în el toate rutele pentru gestionarea cărților. Totodată, trebuie să mutăm și funcția validează carte, dar și arrayul de cărți pe care l-am definit aici. Putem acum salva cele două fișiere și să continuăm refactorizarea. Toate rutele pentru gestiunea cărților sunt acum în propriul lor fișier, dar deocamdată aplicația nu va funcționa, pentru că în fișierul bookroutes încercăm să atașăm handlerele rutelor la o variabilă app care deocamdată nu este definită în acest fișier, ci în fișierul index.js. Primul lucru pe care putem să-l facem în fișierul bookroutes.js este să importăm modulul Express. Următorul lucru pe care îl vom face este să creăm o nouă instanță a unui router. Ce putem face acum este să atașăm handlerele pe acest router în loc să le atașăm pe variabila app. Așa că vom înlocui variabila app cu router. Acest router conține o listă de rute. De sine stătător nu face nimic. Pentru ca aceste rute să poată fi accesate, trebuie să folosim routerul în interiorul unei aplicații. Din moment ce trebuie să folosim routerul într-un alt fișier, la sfârșitul fișierului nostru bookroutes.js vom exporta acest router. Salvăm fișierul, iar în fișierul index.js trebuie să importăm routerul din bookroutes. De asemenea, nu trebuie să mai importăm modulul Joy în acest fișier, pentru că validarea s-a mutat acum în bookroutes.js. Așa că o să scot importul de aici și o să importăm Joy în bookroutes.js.
Acum că importăm routerul în index.js, întrebarea este cum putem să-l folosim în aplicația noastră. Și răspunsul este destul de simplu. Tot ce trebuie să facem este să tratăm routerul ca și cum ar fi o componentă middleware. Așa că vom merge în fișierul nostru, acolo unde aveam înainte definite rutele, între ruta pentru rădăcina site-ului și middleware-ul care gestionează global erorile, și aici vom scrie app.use și vom da ca parametru book routes. Când se execută această linie, Express se va uita în variabila book routes și atașează toate rutele pe care le găsește acolo în aplicație. Putem să salvăm fișierul și să pornim aplicația folosind comanda nodemon. O să mergem în Postman și aici putem face o cerere pentru a citi lista de cărți. Apăsăm pe Send și primim înapoi un răspuns cu status 200 OK și lista de cărți. Aplicația funcționează la fel ca până acum. Așa folosim routerul din Express. Acest router ne permite să extragem rutele în fișiere separate, pe care apoi le putem folosi în aplicație, ca și cum am folosi o componentă middleware. Dacă ar trebui să gestionăm o altă resursă, de exemplu o listă de clienți, tot ce trebuie să facem este să creăm un nou fișier în directorul routes. În acest fișier să importăm Express, creăm apoi o nouă instanță a routerului, atașăm un handler pentru citirea listei de clienți, iar la sfârșit vom exporta routerul din acest modul. Salvăm fișierul, iar apoi putem merge în index.js și să importăm aceste rute. Ca să folosim rutele pentru gestionarea clienților, tot ce trebuie să facem este să folosim funcția use și să adăugăm client routes la pipeline. Și vom face asta după ce am adăugat book routes. Și vom scrie app.use client routes. Putem să salvăm fișierul, să mergem în Postman, iar aici să facem o cerere către /API/clients și să apăsăm pe butonul Send. Și vedem că am primit înapoi lista de clienți. Putem merge puțin mai departe cu acest router, deoarece toate rutele înregistrate în router, de exemplu în book routes, încep cu /API/books, putem folosi acest segment ca o rută de bază. Putem, de exemplu, să-i spunem aplicației, când înregistrăm routerul, că vrem ca toate rutele specificate în acest router să poată fi accesate doar dacă URL-ul începe cu /API/books. Pentru asta, vom merge în index.js și aici, ca prim parametru la use, vom da ruta de bază. În cazul nostru, /API/books. Iar pentru client routes, vom scrie /API/clients. Acum, trebuie să scoatem din rutele aflate în book routes și în client routes aceste segmente, deoarece rutele specificate în book routes sunt concatenate la ruta de bază specificată aici. Mergem în book routes și peste tot unde avem /API/books trebuie să scoatem acest segment. Salvăm fișierul book routes. Putem merge în client routes și să facem același lucru aici. Salvăm și acest fișier. Salvăm și index.js. Și acum putem merge în Postman și vedem că dacă cerem din nou lista de clienți, primim înapoi un răspuns. Codul funcționează la fel ca până acum. Haideți să verificăm și rutele pentru cărți. O să cerem lista de cărți și cartea cu ID-ul 3. Și totul funcționează la fel ca până acum. Prima parte a refactorizării este gata. În cea de-a doua parte, vom refactoriza codul în așa fel încât să implementăm șablonul de design MVC sau Model View Controller. MVC este un șablon de design arhitectural care este folosit destul de des în aplicațiile web și conține 3 părți: niște modele, niște view-uri și niște controlere.
Modelele reprezintă datele cu care lucrăm și logica de business a aplicației. În cazul nostru, modelul este o carte, iar acest model trebuie să fie independent de celelalte componente ale aplicației. O carte nu ar trebui să știe cum este afișată în interfață, de exemplu. View-ul, după cum îi spune și numele, este folosit pentru a-i afișa utilizatorului informațiile din model. Cu toate că într-un API nu afișăm nimic legat de interfață, nu afișăm ferestre sau documente HTML, putem considera obiectul trimis în răspunsul cererii ca fiind view. Controllerul controlează fluxul de date între model și view. Utilizatorul interacționează cu o vedere, de exemplu cu o pagină web. În această pagină web, utilizatorul apasă pe un buton. Ca urmare a apăsării butonului, un mesaj este trimis controllerului, iar acesta decide ce model trebuie să acceseze pentru a citi sau modifica date. După ce datele au fost citite sau modificate, controllerul actualizează view-ul pentru ca utilizatorul să vadă noua stare a sistemului. Scopul acestei refactorizări este să facem codul mai curat și să decuplăm logica de alegere a rutelor de handlerul rutei. Ca să facem asta, vom extrage handlerele rutelor într-un controller, iar acest controller va sta în propriul lui fișier. Vom crea un nou director în proiect numit controllers, iar în acest director vom crea un fișier numit books.controller. Vom muta acum toate funcțiile, toate handlerele care gestionează aceste rute, în fișierul books.controller.js. Și trebuie să redenumesc acest fișier pentru că am uitat extensia. Și în acest fișier vom începe prin a defini o funcție numită getBooks. Ce vom face acum este să copiem codul din handlerul pentru get, cel de aici, în funcția getBooks din controller. De asemenea, trebuie să copiem și arrayul de cărți și să importăm librăria Joy. O să copiem mai întâi arrayul de cărți și vom importa și Joy. Deoarece vrem ca această funcție getBooks să poată fi folosită în alte fișiere, va trebui să o exportăm. De data asta, în loc să exportăm o singură funcție din acest modul, vom exporta un obiect. Iar prima proprietate a acestui obiect este funcția getBooks. Salvăm controllerul, iar acum mergem în bookroutes și va trebui să-i spunem acestei rute să folosească funcția getBooks din controller. Pentru asta va trebui mai întâi să importăm controllerul în acest fișier, iar apoi vom specifica funcția getBooks ca handler pentru ruta get. O să scriem booksController.getBooks. Deoarece fișierul bookroutes.js se află în directorul routes, atunci când specificăm calea către controller pentru a-l importa, trebuie mai întâi să ieșim din directorul curent. Facem asta scriind aceste două puncte. Apoi intrăm în folderul controllers și alegem fișierul booksController.js. Haideți acum să mergem în controller și să definim o nouă funcție numită getBookDetails. Vom folosi această funcție pentru a obține detaliile unei singure cărți. Iar în această funcție trebuie să copiem codul de aici. Exportăm și această funcție, salvăm fișierul bookControllers, iar în bookroutes, tot ce trebuie să facem este să dăm ca handler la această rută booksController.getBookDetails. O să fac același lucru și pentru celelalte funcții. Vom merge în controller și vom crea o funcție numită createBook. Vom crea o altă funcție numită updateBook. Exportăm funcția și din bookroutes vom copia codul. Tot în bookroutes, pentru ruta care gestionează verbul put,
o să scriem bookscontroller.updateBook. Definim și o funcție numită partially_updateBook și o exportăm. Copiem codul din bookroutes și ca handler setăm bookscontroller.partially_updateBook. Facem la fel și pentru deleteBook. Salvăm cele două fișiere, bookscontroller și bookroutes, și ce ar mai trebui să facem este să copiem funcția validează carte în bookscontroller. O să mergem sus de tot și în getBooks vom șterge loggerul de aici, pentru că avem deja un middleware care face logare de date. Salvăm din nou fișierul și dacă ne uităm în bookroutes, vedem că acest fișier conține acum doar codul care alege ruta potrivită atunci când serverul primește o cerere de la client. Codul care determină ce date citim și cum vom afișa aceste date se află acum în controller. Această refactorizare va face codul mai ușor de citit și modificat pe viitor. Pentru fiecare resursă pe care o vom adăuga, va trebui să urmăm acest șablon. Vom crea un fișier care conține rutele acelei resurse, un alt fișier care conține un controller și un alt fișier pentru model. În cazul exemplului nostru, nu am adăugat un fișier pentru modelul cu care lucrăm, pentru carte, pentru că obiectul este foarte simplu, nu conține decât două proprietăți. Un alt motiv este că deocamdată lucrăm cu date în memorie. O să salvez și fișierul bookroutes și haideți să testăm că această a doua refactorizare funcționează corect. O să mergem în Postman și aici putem să cerem detaliile cărții cu ID-ul 3, apăsăm pe Send și vedem că primim înapoi cartea cu ID-ul 3. Putem să citim lista de cărți și putem chiar să creăm o carte. O să facem o nouă cerere de tip POST către HTTP localhost portul 5600/API/books. În corpul cererii vom alege formatul RAW și JSON. Specificăm cartea pe care vrem să o creăm și dacă apăsăm pe butonul de Send, vedem că nu suntem autentificați. Haideți să mergem la Headers, să adăugăm headerul Authorization cu valoarea OK. Apăsăm pe Send și primim înapoi noua carte care a fost creată, cartea cu ID-ul 5. Cam atât pentru acest tutorial. Mulțumesc și ne auzim în clipul următor.